Vreau să vă mulțumesc foarte mult că ați venit astăzi să vă spun despre ce e vorba cu acta și cu protestul ăsta. Acțiunea este organizată de OK Drăgășani. După câte știți, vrem să facem lucruri bune pentru oraș și pentru drăgășeni. În primul rând vreau să vă citesc regulamentul pentru ca toată lumea să știe, pentru a nu avea loc evenimente neplăcute. Deci acest regulament trebuie respectat de fiecare dintre participanți. După cum știți, protestul va fi anti-acta. Deci, numărul 1. Fiecare participant la protest va urma îndrumările organizatorilor și ale persoanelor care se ocupă cu ordinea la evenimentul respectiv. Niciun participant nu va avea asupra lui alcool, arme de orice fel, materiale explozive sau incendiare, substanțe iritant lacrimogene sau cu efect paralizant, ori alte asemenea materiale, substanțe sau orice alt gen de lucruri. Participarea la protest a persoanelor sub influența alcoolului este strict interzisă. Orice participant are obligația să părăsească locul adunării la solicitarea organizatorilor și a oamenilor de ordine. Orice participant va respecta orele și locația de desfășurare a protestului. După cum știți, protestul, și vă anunț acum pe cei care nu știți, va începe la ora 13:30 și se va dura până la maxim 14:30. Niciun participant nu va scanda slogane și nu va afișa rozinci cu înscrisuri cu mesaje cu conotații politice sau rasiale de niciun fel. Acestea fiind spuse, vă așteptăm pe toți sâmbătă, 11 februarie, la ora 13:30, în față la Banca Transilvania, lângă Parcul Central din Drăgășani. Aceasta este noua locație stabilită de comun acord cu primăria și cu forțele de ordine. Vă așteptăm pe toți să vă susțineți mesajul anti-acta. Vă mulțumesc și vă mulțumesc încă o dată că ați venit aici. Vă aștept.